De ce, Doamne, mi-ai luat un frățior atât de drag? Mai bine eram sărac, mai bine eram sărac, dar la inimă m-ai distrus, l-ai luat acolo sus. Atunci când nu mă așteptam, Doamne, Doamne, noaptea somn nu mai aveam. Mi s-a făcut inima arsă, m-am gândit ce e cu el. Unde-i frățioarul meu? Cui mă lași când mi-e mai greu? Frate, frate, m-ai lăsat, trist, supărat și îngândurat, și-ai plecat acolo sus. La inima m-ai distrus. Frățiorul meu, tu m-ai lăsat când mi-e mai greu. Acolo sus și ne pleacă, nu mai vine niciodată, nu mai vine niciodată. Și pe dată e frățiorul meu, și m-a lăsat când mi-a fost greu, și m-a lăsat când mi-a fost greu. Acolo sus și ne pleacă, nu mai vine niciodată, dă-mi inima secată. Și toată haide! Amișcă! Așa se cântă la frății mei. Și cu o singură strofă. I s-a dus puterile, că i-a plecat fratele, și-are triste zilele. Simțeam și eu bucuria, simțeam și eu bucuria, dar nu mai am somn, că m-a lăsat supărat. Frățiorul meu, plâng mereu de dorul tău, plâng mereu de focul tău. Acolo sus și ne pleacă, acolo sus și ne pleacă, nu mai vine niciodată. De cine mi-e dor și sete.